Bună ziua frumoși mei lei! Bine ați venit, dragii mei, la etalarea cu de toate. Astăzi vom vorbi despre iubire, bani și sănătate pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în zodia leului. În același timp, ca întotdeauna vă recomand să vedeți etalarea unde voi aveți Venus, ascendentul sau luna pentru a completa cât mai bine aceste arii din viața voastră, da? Începem ca întotdeauna cu cei care aveți o relație și cu primele 3 mesaje care să vină așa cu informații importante din punct de vedere emoțional pentru luna octombrie 2024. Hai să vedem. Leii mei frumoși. Mesaje pentru voi. Limite. Trebuie să pui limite unei situații sau unui eveniment care se întâmplă în viața ta în legătură cu partenerul de viață sau cu relația ta. Limitele probabil pentru unii dintre voi trebuie să le puneți voi sau pentru alții dintre voi vă simțiți limitați, nu puteți să luați o decizie din cauza unor motive. Hai să vedem mai departe. Împlinire. Te simți limitat și nu poți ajunge să te simți împlinit în legătură cu ceva te limitează, ceva nu te împlinește în relația ta. Ca sfat, să spunem așa, e ca și cum dacă tu nu te simți împlinit, trebuie să vezi motivul pentru care nu te simți împlinit. Și să nu mai taci, îmi vine să zic. Trebuie să, aici cu limitele, ca și cum vezi această persoană are palma ridicată în sus și ca și cum, hei, stop, gata, gata, că nu se mai poate. Ceva nu se mai poate în viața unora dintre voi. Și tu e momentul să acționezi, să pui acele limite și să zici, ok, basta, cum se zice, nu? Fluiditate, aici avem sfatul sau mesajul, un alt mesaj pentru voi care vi se spune să fiți mai mie vine să spun un pic mai nepăsător, nu știu de ce simt acest aspect, nu simt adaptabilitate, atenție, nu e momentul să te adaptezi, că tu nu te simți împlinit și ok, da, mă adaptez așa, mă las după partenerul de viață și vedem noi unde ajungem cândva. Nu e vorba despre asta, eu aici simt că e momentul ca tu să începi să fii nepăsător, cumva. Nu știu de ce am simțit asta. Hai să vedem mai departe. La capătul cărților avem misiune. Poate că e momentul să faci o misiune din această depăsare. Fă în așa fel încât să înveți să te centrezi. Puneți oglinda în față mereu și uite-te la aspectul relației tale. La aspectul ăsta că îți lipsește împlinirea, nu te simți ok în relația asta sau ceva nu te împlinește la partenerul de viață. Puneți oglinda în față mereu și puneți pe tine nepăsarea. Și învață să spui nu. Când trebuie să spui nu, spune nu. Nu, domne, asta nu-mi place. Comportamentul ăsta nu-l mai accept. Asta nu știu ce. Habar n-am. Fiecare cu, da? Motivele pentru care nu te simți împlinit. Aici e momentul să iei atitudine. E un proces, îmi vine să spun. Pentru unii dintre voi luna august este pentru a face un proces în care tu să fii cel care nu se mai adaptează după nevoile celuilalt, ci după propriile nevoi de a se simți împlinit în această viață din punct de vedere emoțional. Da? Interesant. Hai să vedem ce spune tarotul. Pentru leii mei frumoși, cei care aveți o relație, dragii mei,
Cavaler de spade, vezi, din nou, limite sau atitudine. Ia atitudine. Ok, mai departe. Steaua. 8 de bâte. Tu trebuie să îți asculți intuiția și instinctul. În tine se dă o luptă, o bătălie între am de spus foarte multe lucruri, lucruri care s-au întâmplat cu adevărat, un mare adevăr am de spus aici, dar sunt foarte agitat pentru că nu știu cum să iau atitudine, sunt foarte agitat pentru că nu știu cum să spun lucrurile. Știu că ceea ce am de spus este sincer, în totalitate, dar probabil că ce te ține pe loc este, da, pentru că aici limite, ce te ține pe loc este faptul că ești foarte nervos și un leu când e nervos ce faci? Faci așa, aruncă în aer tot. Probabil că tu vrei să încerci să te ții în frâu cumva, dar aici se spune nu te mai ține în frâu. Nu e, da, aici e vorba despre echilibru. Ok, încearcă să-ți ții în frâu atitudinea asta de a sări la gât la celălalt. Dar nu te limita să nu iei atitudine. Trebuie să iei atitudine, pentru că tu ai un mare adevăr de spus, ai un cuvânt de spus în ceea ce se întâmplă în relația voastră. Fii curajos, lasă-te ghidat de intuiția ta, pentru că vei avea ghidare într-un fel sau altul, vei ști cum să spui lucrurile. E momentul să rezolvi o situație care atârnă atârnă rezolvarea, să zicem așa, acelei situații, întârzie să apară pentru că nu se spun, Doamne, anumite lucruri care se văd cu ochiul liber, se văd, dar ca și cum nu vorbim despre asta. Nu. Ne facem, nu neapărat că ne facem că nu vedem, pur și simplu nu vorbim despre. Și întârzie să se rezolve problemele dintre voi. Da. Așadar, cu curaj, cu atitudine, dar cu ținutul în frâu a acelei energii agresive pe care stă așa să iasă, ești ca un vulcan care stă să dea pe din afară, ține în frâu acea energie, fă-o cu cap, fă-o lasă-te ghidat, inspirat. Dar pune punctul pe ei. E nevoie să se pună punctul pe ei pentru unii dintre voi într-o situație care, Doamne, nu mai este satisfăcătoare aici. Da? 4 de spade, 4 de monede, cavaler de cupe. 2 cavaleri avem aici. Tu ții foarte mult la relația asta. Ții foarte mult ca această persoană să rămână în viața ta în continuare. Doar că nu cu aceeași energie sau nu cu aceeași atitudine. Poate aici vorbim despre un Don Juan pentru unii dintre voi. Poate aveți o persoană care este foarte seducătoare, să zicem așa, sau este o persoană care atrage într-un fel sau altul foarte mult atenția. Dar aici e ca și cum sau poate e pur și simplu foarte emoțională, da? Sensibilă într-un fel sau altul. Este importantă pentru tine această persoană, această relație, da. Îți bați capul foarte tare cum să fac să rezolv ce avem de rezolvat între noi, dar încă nu știi cum să acționezi, pentru că tu ai acționa așa, după cum am zis pe repede înainte. 4 de spade spune nu. Stop. Stop. Oprește-te din agitația verbală, îmi vine să spun. Și ascultă-ți inima. Ascultă-ți inima, ia-ți o pauză. Ia-ți o pauză și până una și reflectă.
foarte mult asupra motivului pentru care această persoană este foarte importantă pentru tine. Meditează foarte mult asupra posesivității pe care o simți către această persoană. De ce răscolește în tine, din punct de vedere emoțional, doar gelozie, doar obsesie într-un fel sau altul? Întreabă-te, meditează asupra acestor aspecte, pentru că aici răscolește ceva în tine persoana asta. Cavaler de monede, alt cavaler, măi. Eremitul, șasul de cupe, la capătul cărților, roata norocului. Un scenariu care se repetă din nou în viața voastră. Luna octombrie este despre o repetitivitate, ceva, vă învârtiți într-un cerc. Dar acum această repetitivitate va avea loc în viața ta, pentru că tu ești obligat într-un fel sau altul să iei atitudine. Nu mai poți să rămâi în această buclă de insatisfacție, în această relație. E momentul să ieși din roată, e momentul să ieși din buclă. Avem eremitul care tot de introspecție ne vorbește, tot despre meditație ne vorbește, despre maturitate și despre soluții. Vei găsi soluția în momentul în care tu cu adevărat vei fi realist. Fii realist și vezi ce deții din această relație. Pentru că ceea ce deții, ceea ce deții, tu nu vrei să pierzi sub nicio formă. Și acest lucru probabil că nici măcar nu-l comunici. Ca și cum, ok, eu iubesc persoana asta de lângă mine sau vreau să rămân în continuare în viața mea, este lucrul cel mai prețios pe care eu îl am în viața mea. Dar nici nu spun lucrul ăsta. Nu-i comunic. Pur și simplu ce comunic probabil este posesivitatea mea, este gelozia, ești al meu și atât, nu știu, habar n-am, fiecare ce își spune, da? Vei repeta o situație, nu o mai face, ia atitudine și ieși din acea buclă. Spune-i persoanei de lângă tine cât este de importantă dacă realitatea ta, dacă tu consideri că acea persoană este și această relație este prețioasă, importantă pentru tine. Dar nu te mai lăsa aici limitat de, nu, sau hai să zicem așa, nu te mai lăsa influențat într-un fel sau altul. Rămân în relația asta pentru că nu vreau să o pierd, persoana asta e importantă pentru mine, dar eu nu mă simt satisfăcut, nu mă simt împlinit în relația asta. Ce se întâmplă? Nu se pupă, nu? Nu face sens. Așadar, privește-ți realitatea. Fă-ți o introspecție interioară, pentru că poate aici lipsește căldură sufletească. Soluția este iubirea, soluția este exprimarea iubirii, soluția este romantismul, soluția este comunicarea despre cât de mult te iubesc. Nu poți să fii rece și să te enervezi, să începi să gelozești, să începi să, nu știu, habar n-am, toate scenariile de felul ăsta. Nu poți să faci acest lucru și să pretinzi să fii iubit sau să ai relație caldă. Da? Deci aici e vorba despre pentru unii dintre voi. În primul rând, uitați-vă care este realitatea relației voastre sau realitatea comportamentelor voastre, pentru că vorbim despre ambii parteneri. Tot ce am spus până acum se poate citi viceversa când vorbim despre cupluri. Da. Acum, când privim realitatea noastră și vedem și ne asumăm așa, domne, cu maturitate eu mi-asum, ok, realitatea mea este asta care este și eu, soluția pe care o caut este să-mi repun relația pe picioare. Cum se pune o relație pe picioare? Întrebare întrebătoare.
Cum se repară sau se reconstruiește o relație? Prin deschidere către iubire, cum am spus mai devreme, prin intenții de iubire, prin comunicarea iubirii, prin căldură, prin empatie și prin toate acele lucruri pe care le-am spus mai devreme. Poate ceea ce ție îți lipsește, este același lucru. Da? Poate cealaltă persoană este la fel ca tine. Niciunul dintre voi poate nu vă simțiți împliniți. Dar aici vorbim despre lei. Luna asta, în etalarea asta vorbim despre etalarea leului. Aici vorbim despre atitudinea trebuie să o iei tu. Tu trebuie să fii primul care face primul pas. Tu trebuie să fii cel care să provoace ieșirea din această roată. Tu trebuie să fii cel care renunță la a-l mai ține pe celălalt ca pe un obiect în viața lui. Tu ești cel care trebuie să acționezi cu iubire, îmi vine să zic. Steaua vine cu împăcare, steaua vine cu renovarea relației, da? Dar bineînțeles că aici e vorba despre atitudine, trebuie să luăm atitudine, nu putem să stăm doar să sperăm, da? Pentru că e o carte a speranței. Nu putem să stăm doar să sperăm că o să fie totul bine, ci trebuie să acționăm ca această speranță să se facă, să se materializeze în viața noastră, da? Pentru alții dintre voi e posibil ca voi să vă simțiți limitați de celălalt și să nu vă convină acest lucru. E ca și cum, da, domne, eu vreau să acționez, dar n-am cu cine, pentru că e închisă cealaltă persoană. Nu se deschide din punct de vedere emoțional. Dacă avem de-a face cu această opțiune, aici, da, vorbim despre ce am spus mai devreme cu nepăsarea. Și tu trebuie să-ți vezi de treaba ta, într-un fel sau altul, încercând să te centrezi doar pe a te reface din punct de vedere energetic și trupesc, pentru că probabil ai un mare dezechilibru din punct de vedere al armoniei interioare. Corpul tău se resimte foarte obosit, consumat și așa mai departe. Centrează-te pe tine, pune mâna și pune-te pe picioare. Fii un pic mai nepăsător în ceea ce privește faptul că celălalt te limitează și nu vrea să se deschidă în momentul de față. Nu-ți pierde speranța. Într-o zi se va deschide, într-o zi, bine, într-o zi, acum ce să zic, eu nu pot să vă zic mâine, păimâine, răspăimâine. Un indiciu ar putea să fie începând cu luna ianuarie, când începe zodia Vărsător, ar putea aici ca în acea perioadă această persoană sau acestei persoane să îi se reveleze dintr-o dată anumite aspecte a sinelui său, anumite aspecte de răceală, anumite evenimente vor avea loc în viața acestei persoane care îl vor face să observe ceva la el și va începe să facă un proces interior de introspecție profundă la el însuși, la ea însăși. Da, poate e complicat pentru toate zodiile de foc, este foarte complicat să avem răbdare, să vedem când va face cineva ceva. Dar mie ne spun, nu-ți pierde speranța. Tu fii în continuare optimist și fii la fel de deschis către comunicare, către a fi blând, cald. Da. Dar nu știu dacă e corect spus nepăsător, dar
în același timp deschis față de persoana de lângă tine. E ca și cum să simtă că are sprijinul tău emoțional, dar nu mai ești atât de implicat, da? De-aia zic nepăsare în sensul, nu mai îmi bat, domne, capul atâta să fac eu nu știu ce, pentru că oricum îmi spune întotdeauna nu, da? Nu mai chinui să-l deschid din punct de vedere emoțional pe celălalt, ci pur și simplu trec peste, nu bag în seamă, dar să simtă acea persoană, să vadă că are tot sprijinul tău emoțional. Da? Cred că s-a înțeles ce vreau să zic. Pentru că aici vedem un nou ciclu care va începe în viața voastră. Aveți toate șansele să începeți din nou sau să înceapă din nou această relație să funcționeze. Toate șansele, terminăm cu un as de cupe. Dar am spus, primul lucru pe care l-am simțit a fost că trebuie neapărat să vedeți ce trebuie spus aici, trebuie spus ceva clarificat, trebuie pus punctul pe i pe anumite aspecte. Că sunt aspecte de control, de gelozie, de, nu știu, trebuie discutate toate aceste aspecte. Voi știți care este realitatea voastră. Dependența poate fi emoțională, de ce nu? Sau atașamentul, da? E ca și cum ne știm de o viață, cum să dau drumul acestei persoane? Nu pot. Interesant. Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Pentru voi, dragi mei lei, voi cei care aveți o relație. Te vei simți împlinit, ceva se va întâmpla în relația voastră, ceva bun, profund se va întâmpla în relația voastră. Că nu e acum și este la începând cu 2025, acum, dragii mei, na, fiecare cu limitările lui, fiecare cu problemele lui, fiecare cu ce nu spune, pentru că sunt momente în care trebuie să spunem, dragii mei, anumite adevăruri, pentru că altfel nu rezolvăm lucrurile, după cum am zis la începutul etalării, da? Hai să vedem. Iubire necorespunzătoare sau a apărut și la altă zodie, nu mai știu dacă la rac. Necorespunzătoare, nici nu știu dacă e în românește. Dacă nu mai îmi vine acum. Acea lipsă de, acea neîmplinire, da? Nu te simți împlinit în această relație. Aici spune că nu există suficientă chimie pentru ca această relație să dureze. Dragii mei, chimia, după cum am zis mai devreme, aici există mesajul cu puneți mâna și vorbiți. Fii tu cel care acționează din punct de vedere, pardon, așa erau, din punct de vedere emoțional, fii tu cel care îi face o invitație partenerului, du-l în oraș, fă un cadou, habar n-am, fii creativ, pentru că aici vorbim de multă creativitate, spune-i vorbe frumoase, ridică-l un pic în slăb să se simtă atras din nou, da? Deci despre asta e vorba, dacă tu nu te simți împlinit și simți că celălalt și-a pierdut interesul în ceea ce te privește, nu mai există atracție sau ceva de genul, activează-o, reactivează-o din nou, acționează, nu mai sta, pentru că nu vrei să pierzi relația asta. Nu mai sta degeaba, fă ceva. Soluția e în mâna ta, îmi vine să zic. De ca și cum se spune să începi să fii tu cel seducător aici sau să ai acțiuni de genul ăsta, în care celălalt să se simtă din nou atras de energia ta
Pentru că voi aveți aici o istorie împreună. Cum v-ați cunoscut? Cum erai la început? Sau, mă rog, la început, cum a fost dinamica relației voastre? Exista multă iubire între voi. Unde ați pierdut-o? Ce ați făcut cu ea? Aduceți-vă aminte și umpleți-vă din nou de acele stări în care erați tot timpul lângă celălalt, erați tot timpul da, încredere, wow! Această situație are nevoie de încredere sau credință. Dragii mei, am spus aici să nu vă pierdeți speranța. Ideea e alta, că până la Dumnezeu ne mănâncă sfinții. Noi nu putem să avem încredere că într-o zi o să se rezolve ceva. Încrederea se câștigă. Dacă cumva s-a pierdut încrederea printr-un, nu știu, nu am indicii aici de probleme de genul triunghiuri sau altele, dar dacă este o problemă de încredere, aici trebuie recuperată încrederea. Încrederea nu trebuie ca și cum nu poți să spui cuiva sau celui de lângă tine crede în mine sau ai încredere în mine. Pentru că nici tu nu poți să ai încredere în nimeni sau în celălalt doar pentru că ți se cere să ai încredere. Trebuie să ai nevoie să ți se demonstreze. Așadar, dacă e o problemă de încredere, începeți să oferiți sau să cereți să se reconstruiască încrederea în voi. Poți să iubești fără frică, ți se spune. Deschideți inima pentru a da și a primi energia cea mai înaltă dintre toate. Eu am spus aici că e nevoie de intenții, de iubire, intenții de căldură, de invitații, de cadouri, de o altă vibrație. Nu mai e nevoie să stai închis și să rumegi doar pe negativ. E momentul să acționezi din inimă. Da, copii, viața voastră amoroasă se vede influențată sau este influențată, de copii. Poate unii dintre voi, dacă nu vreți să renunțați la această relație, este pentru că aveți copii. Nu este un motiv întemeiat, dragii mei. Cel mai mult rău ne facem când stăm în relații în care există copii și spunem nu pot să las copilul fără părintele respectiv. Mi se pare că este vorba despre un egoism și nu este vorba despre un... Adică tu preferi ca copiii tăi să vadă că între voi doi există control, gelozie sau alte aspecte obsesive, în loc să vadă iubire. Ce-ar fi să schimbi placa, da? Și să acționezi, să-ți resuscitezi relația, nu să stai acolo doar pentru că ai copii. Da. Na, eu acum ce să mai zic, dragii mei, încerc să fiu foarte pozitivă cu etalările, dar este o etalare extraordinar de frumoasă. Acum fiecare dintre voi știe unde îi se potrivesc mesajele. Nu mai am altceva pentru voi. Trecem la cei singuri, lei mei frumoși. Cei singuri fiind burlaci, separați, divorțați, văduvi, nu are importanță. Dacă sunteți singuri în acest moment când voi veți vedea această etalare, aici pot exista mesaje care să rezoneze cu situația voastră. Hai să vedem primele mesaje pentru voi. Ok. Din punct de vedere amoros, da? Pentru luna octombrie. Să vedem ce mesaje trebuie să auziți de la mine. Ok, le luăm, au căzut două. Iartă-te, din nou am mai văzut acest aspect la voi. Iartă-te și reconsideră. Ego spiritual. Sau, într-un fel sau altul, manipularea ego-ului tău. Sau ego-ul tău te manipulează ca să nu poți să vezi o situație. Fii
recunoscător. Trebuie să ajungi să intri într-o energie de recunoștință sau, da, să fii recunoscător acestei vieți pentru tot ceea ce ți-a dat. Cred că am mai văzut aspectul ăsta la voi, dacă nu mă înșel. Și pentru care ego-ul tău nu te lasă să treci mai departe. Nu vorbim despre ego ca fiind ceva greșit sau rău în momentul de față. Nu. Vorbim despre ego-ul tău care încearcă să te... Ego-ul nostru ce vrea de fapt să ne facă este să ne protejeze. Da? De-aia ne-am construit un ego, ca să ne protejăm. Dar acel ego se face în anumite momente din ce în ce mai puternic și ne poate manipula sub o formă sau alta, făcându-ne să credem că avem dreptate. Ceea ce în momentul de față văd că nu este așa. Indiferent cum încearcă ego-ul tău să te protejeze, nu te lasă să vezi că tu trebuie să îți deschizi inima și să mulțumești cerului. Indiferent de ce ai trăit din punct de vedere emoțional, mulțumește că ți-a dat acele evenimente. Ca să ce? Ca să devii, pentru că ai devenit ceea ce ești în momentul de față, în urma acelor evenimente. Și trebuie să învățăm să mulțumim, indiferent că a fost dureros respectivul eveniment. Ego-ul nostru nu poate să accepte. De aceea de multe ori ne manipulează. Nu poate să accepte ideea cum să mulțumesc, Domne, în momentul în care pe mine m-au rănit. Da? Asta este atitudinea ego-ului nostru în general. Când tu ajungi să vezi că acele evenimente trebuie luate ca lecții importante de viață care au contribuit la a construi cine ești tu în ziua de azi, putem observa și putem reconsidera anumite aspecte sau comportamente pe care și noi le-am avut și care ne-au dăunat. Poate au fost din cauza ego-ului, poate au fost din cauza unor lucruri pe care le-am făcut și nu ni le putem ierta. Indiferent despre ce vorbim, este o lună în care, dacă tu reușești să ieși din manipularea ego-ului tău sau din ghearele ego-ului care te manipulează, mai corect spus, și nu îți dă voie să vezi cine ai devenit și să mulțumești acelor evenimente, când reușești să ieși din ghearele ego-ului, vei ajunge să dai povestea înapoi, să reconsideri toate acele evenimente și să nu le mai vezi atât de dureroase, greșite și să vezi și contribuția ta și să reușești să ierți în sfârșit, să te eliberezi într-un fel sau altul. Și să te eliberezi cu inima împăcată, adică aici ca și cum în momentul în care sunt recunoscător pentru toate acele evenimente, pentru că am dat timp înapoi și am stat și am rumegat ce am făcut și eu greșit. Recunosc. Și cumva așa îmi vine să spun că accept. Simt aici, în această persoană, o acceptare din inimă, ca și cum, da, Domne, abia acum am reușit să ies din ghearele ego-ului meu care mă orbea într-un fel sau altul. Sau este o bună perioadă în care poți să faci acest lucru. Și aici avem această seninătate. Simt
te simt foarte senin și cu inima împăcată începând cu această lună octombrie. Un ciclu nou probabil în viața multora dintre voi. Wow, foarte multă inspirație am la aceste etalări. Mi-au venit foarte multe mesaje foarte blânde. Am fost foarte blândă până acum la toate zodiile. Da, mi-aș dori să rămân așa, pentru că mesajele sunt foarte frumoase. Hai să vedem ce spun cărțile de tarot și să vedem cum se pupă cu aceste mesaje. Rege de spade, cavaler de spade, pași de bâte. Te văd într-o atitudine rece, foarte mentală, dar în același timp foarte pragmatică și foarte clară și foarte multă acceptare văd în tine a unei povești din trecutul tău. Unii dintre voi poate mai aveți ceva de împărțit cu cineva cu care ați avut o relație în trecut. Și până acum probabil că n-ai avut, hai să spunem așa, nu neapărat curaj, că leului nu îi lipsește curajul. Leului îi lipsește strategia. Pentru că curaj și impuls are leul. Mult. Are mult curaj și mult impuls. Dar îi lipsește pusul pe hârtie, îmi vine să spun. De-aia am simțit să zic strategia. Dacă până acum ai fost mental în defensivă, atenție, ți-ai spus o poveste în legătură cu această persoană din trecutul tău, cu care parcă te duce să-i spui așa vreo două vorbe. Ți-ai spus o poveste în care sub care te-ai protejat, ca și cum ți-ai spus povestea să fie în favoarea ta. Nu încerc să fac o critică aici. Este protecția despre care vorbeam, despre ego-ul tău. Da. Te-a protejat, ego-ul tău te-a protejat și te-a făcut să construiești o poveste în care tu ai fost persoana corectă din ecuație și ai fost persoana care a rămas cu cele mai multe frustrări în legătură cu cealaltă persoană, pentru că ai crezut acea poveste pe care ți-a spus-o ego-ul tău. Gândind la rece, dacă tu te așezi în această poziție corectă, ca și cum, doamne, hai să fim corecți cu povestea asta. Este sau nu ceea ce mi-am spus de atâta timp? Așează-te și gândește-te la rece. Dacă toată furia pe care o păstrezi în legătură cu acea persoană îți dă voie sau nu să fii tu însuți, îți dă voie să fii liber. Nu-ți dă voie, dar ar trebui să o faci conștientă, acea poveste, acea furie. Pentru că e ca și cum tu nu poți să iei atitudine și să ieși cu capul sus în lume, pentru că nu-ți dai voie, pentru că nu vrei să-ți pierzi protecția într-un fel sau altul. Dar eu de-aia simt aici că este vorba despre protecția egoică și atât. Împărăteasa, 10 de spade, 4 de bâte.
Dacă sunteți femeie, probabil unele dintre voi aici ce vorbim despre faptul că ai avut de-a face cu o persoană cu care tu probabil ai un copil, e posibil, unele dintre voi să aveți un copil cu această persoană și în momentul în care ai anunțat că ești însărcinată, această persoană a dispărut din viața ta, a fugit, pur și simplu. Și tu, ca protecție sau ego-ul tău, a trebuit să ia atitudine și să te protejeze de această traumă, de această dramă. A existat o mare, mare, mare trădare pe care ai simțit-o, pentru că toate visele tale s-au năruit în momentul în care ai anunțat că ești însărcinată. Visele tale erau de construcție, de căsătorie. Și dintr-o dată această persoană a dispărut. Acum, pentru alții dintre voi, dacă nu vorbim despre o sarcină aici, următorul pas pe care probabil trebuie să-l faci aici, în momentul în care conștientizezi că trebuie să te pui să gândești la rece ce poveste ți-ai spus despre acea persoană din trecutul tău. Când privim lucrurile la rece, ne recuperăm puterea personală și putem să facem față acelei situații care încă ne frustrează, care încă ne agită, care încă ne ține în tensiune. Putem să facem față, conștientizând că, ok, am învățat o mare lecție, dureroasă, Domne, rău de tot, dar nu pot să rămân aici, în 10 de spade. Trebuie să închid toată capitolul ăla și să mă refac, Ești sfătuit să ai mai multă viață socială. Dar viața socială nu să mă duc cu prietenii, să beau cafea și după aia mă duc acasă și plâng. Nu. O viață socială în care e ca și cum să conștientizezi că există viață după moarte, da? Deci îți ajunge cât ai trăit în sentimentul de moarte. Centrează-te, depășește odată pentru totdeauna acel eveniment tragic și ridică-te în picioare și mergi către ceilalți, cei care te pot ajuta să-ți inspire viață, chef de viață, dorință de a cunoaște din nou alte persoane. Da. De ce nu? Și un eveniment, de ce nu? Du-te la discotecă, du-te, despletește-te, du-te și bucură-te de tot ce înseamnă muzica. Aici avem persoane care, uite, cântă, dansează. Deci aici, când a fost ultima oară când ai cântat și ai dansat? Pentru că prea multă tragedie în sufletul tău, prea multă tristețe și durere. Și te alimentezi în continuare din această durere. E momentul să iei atitudine și să lași trecutul ăla odată mort acolo unde este și să te repui pe picioare, să te îndrepți către a te bucura din nou de viață. Spânzuratul. Vei înțelege multe lucruri în această perioadă azi de monede. 4 de monede. Ok, poate pentru tine a fost foarte importantă acea persoană. Avem magicianul la capătul cărților. Magicianul ne arată din nou putere personală.
energia de a-mi crea o nouă viață. Eu sunt creatorul vieții mele din punct de vedere emoțional. Ce vreau să creez în continuare? Tot această tragedie și durere și să rămân acolo? Nu mai vreau asta. Sigur că nu mai vrei asta. Nimeni nu vrea asta la infinit. Există acum momentul oportun sau prielnic, dacă vrei, în care tu poți să faci conștient ceea ce până acum pentru tine a fost o poveste importantă, a fost o poveste dureroasă de care te-ai legat, orbește într-un fel sau altul, n-ai vrut să-i dai drumul acelei povești. E momentul să-ți schimbi povestea, îmi vine să spun. Viața ta este despre tine. Nu despre ceea ce încearcă ego-ul tău să-ți construiască în mintea ta. Iluminare, putere personală, discernământ, creativitate, rai, viață după moarte. Cam asta este ceea ce simt pentru voi. Oricât de mult ne identificăm cu durerea, trebuie să conștientizăm că nu ne face bine să rămânem foarte mult timp acolo, pentru că se numește depresie. Depresia poate duce la nebunie sau la o problemă mentală, poate fi, la un moment dat. Să nu mai vezi coerent lucrurile, să nu mai înțelegi bine lucrurile. Și nu e despre asta, e vorba este despre a conștientiza că ești un suflet care are nevoie să iasă odată pentru totdeauna din acel hău în care s-a complăcut sau cu care s-a alimentat sau pe care l-a ținut ca o formă de a se simți viu. Am păstrat această durere, n-am vrut să o depășesc sau m-am identificat atât de mult cu ea pentru că era ceea ce mă făcea să mă simt uman, chiar dacă durea. E un concept în care, da, mulți dintre noi putem să cădem în această capcană. Da? Capcană. Nu știu dacă e neapărat vorba despre ego, dar eu dacă simt ego aici, simt acel ego care încearcă să te protejeze. Dar aici e despre tine. Conștientizează că tu ești o persoană doar prin dreptul de a te fi născut, ești o persoană care într-un fel sau altul merită să trăiască împlinită pe această planetă. Ești foarte frumoasă, frumos. Ai o eleganță extraordinară. Ești foarte creativă și foarte generoasă. Ești ca o mamă pentru alții. Dar pe tine nu te vezi. Nu ai grijă de tine, îmi vine să zic. E momentul să te gândești la acest aspect. E momentul să te gândești la ce realitate vrei să manifesti în viața ta de acum înainte, din punct de vedere emoțional. Pentru că dacă tu vrei o relație sau vrei un suflet lângă tine în această viață, trebuie să înțelegi că trebuie să renunți la ceea ce până acum pentru tine a fost important, adică acest trecut dureros. Acea persoană care pentru tine a fost importantă din trecutul tău trebuie
trebuie să-i dai drumul. Ești într-un moment cheie a vieții tale în care tu trebuie să reconsideri acea experiență dureroasă și insist la ce am spus mai devreme, la început. Fii recunoscător pentru că ai devenit ceea ce ești sau ai devenit cine ești și ai devenit atât de puternic și atât de inteligent și atât de atent, dacă vrei, încât nu trebuie să rămâi la suflatul în iaurt când te-ai fript cu ciorbă, ci trebuie să mergi mai departe știind că viața e despre lecții și bune sau rele ne fac mai puternici. Boah, mai ce talare minunată, dragii mei. Este momentul oportun să conștientizezi că acea poveste trebuie, odată pentru totdeauna, lăsată acolo unde este locul, în trecut. Nu o mai susține. Dă-i drumul ca să poți să construiești o nouă relație, să materializezi o nouă relație care să nu aibă de-a face cu gelozie, cu posesivitate, cu, știu și eu, alte lucruri de genul ăsta. Da? Hai să vedem ce spun îngerii iubirii. Ok, avem două cărți care au sărit. Relație karmică și chimie. Da, pentru unii dintre voi, dacă nu ați vrut să renunțați pentru că v-ați identificat foarte mult cu acea durere, trădare, a fost, într-adevăr, între voi doi a existat o karmă, a fost o relație karmică cu o lecție dureroasă. Asta e, dragii mei, karma sau, da, persoanele karmice intră în viața noastră pentru a ne arăta niște lecții și stai liniștit că și tu i-ai arătat o lecție. Cândva acea persoană va înțelege lecția pe care tu i-ai lăsat-o. Pentru că nimeni nu vine pe această planetă, nu se naște ca să facă rău cuiva și să trăiască așa liber și fericit ca pasărea cerului. Nu. Vor să ne arate o lecție, ceva despre noi. Întotdeauna o relație karmică e despre noi, nu e despre celălalt. Chimie, poate că totul s-a bazat pe chimie, totul a fost fulgerător între voi, totul a fost sexual între voi, totul a fost extraordinar de te-a luat de cap, ai intrat în relația asta inocent, te-ai îndrăgostit nebunește de persoana asta. Insist să spun în cazul femeilor, dacă această persoană, ai rămas însărcinată cu această persoană și când i-ai spus adabir cu fugiții, deci aici sunt anumite lucruri care ne spune această poveste, dar tu te-ai simțit foarte, foarte atrasă magnetic de această persoană și ți-ai făcut în mintea ta acea poveste de wow, vom trăi fericiți până la adânci bătrâneți. Și nu s-a întâmplat, pentru că tu trebuia să înveți să devii cine ești în momentul de față. A trebuit să treci prin acest abandon, prin această trădare, da. Trebuie să înțelegi sensul acestei foste povești din viața ta. Iartă și învață. Dragi lei, nu pot să spun altceva. Avem aici mesajul iartă a fost primul. Iartă și treci peste, învață lecția, fii recunoscător pentru, chiar dacă pare absurd, pentru ego-ul tău să accepte să fie recunoscător pentru această durere, dar dacă nu treceai prin asta, îmi vine să spun, nu erai cine ești în ziua de azi. Nu știu de ce simt lucrul ăsta. Nu. Cam asta e ceea ce avem pentru voi. Foarte interesant. Hai să vedem. Pentru partea financiară, să spunem așa, ce se arată în această perioadă. Finanțe, tot ce ține de partea materială, da? Pentru voi, dragii mei lei, toți cei care aveți și luna, Venus sau ascendentul în leu, bineînțeles.
octombrie 2024. Ce sar cărțile? Agitație pe plan material? Prima carte, Regina de monede. O lună prosperă din punct de vedere financiar. Pajul de monede. Rege de spade. Banii vin în sume mai mari, în sume mai mici, pentru unii dintre voi. Se rezolvă o problemă în legătură cu o sumă de bani. Pentru unii dintre voi poate erați în așteptare să rezolvați sau erați în atitudinea de domne, trebuie să rezolv problema asta, îmi place sau nu îmi place, am de rezolvat o problemă, da? În momentul în care îți faci temele acasă, cum ar veni aici cu regele de spade, și iei atitudine, te consulți, cauți informații, te uiți după legi, după alte lucruri care să te ajute să îți rezolvi acea problemă, vei începe să vezi rezultate. Într-o parte vei câștiga, pe o parte vei câștiga mai mult, pe o parte vei risipi, cum ar veni, da? Sau vei cheltui, de ce nu, pentru bunăstarea ta. E ca și cum, domne, merit și eu să-mi fac un cadou pentru că, uite, am reușit să-mi rezolv problema asta, da? Poate fi acest aspect. Judecata. E o perioadă de rezolvări din punct de vedere financiar. Judecata ne arată, ca și cum ar fi judecata finală. Ești tras la răspundere sau ești scos la tablă. Ți se spune, hai să clarificăm anumite situații. Pentru unii dintre voi poate fi o figură de autoritate, poate șeful. De ce nu? Trebuie să te duci la șef și să-i spui, domne, uite, am perioade în care mă plătești nu știu cât și după aia, uite, dintr-o dată îmi micșorez salariul. Ce se întâmplă? E nevoie să clarificăm aici anumite situații, da? Pentru unii dintre voi este vorba exact despre acest aspect. 4 de monede și cavalerul de monede. Aici te văd foarte materialist și nu este nimic greșit în asta, pentru că în momentul în care noi nu ne apreciem, pentru că aici avem regina de monede, să nu uităm, regina de monede este abundență, este cea care își creează, ea este cea care creează abundența pe această planetă. Tu ești o persoană care aduce foarte mulți bani, probabil, în casa lui, în firma lui și așa mai departe. Dacă tu ești această persoană care produce foarte mult în această firmă și ești neprețuit sau prost plătit, aici e momentul ca tu să iei atitudine. Să scoți tu la tablă, să scoți tu în evidență, da? E ziua judecății de apoi, adică să scoți în evidență, doamne, stai puțin, că eu sunt ăla care ți aduc bani în firmă. Tu vezi că mă plătești 2 lei pentru câți bani îți bag eu în buzunar ție ca șef? E vorba de atitudine, aici aș spune. Faptul că ești materialist nu este vorba că ești zgârcit, ci este vorba că, doamne, ce e al meu, e al meu, nu ai cum să-mi iei ce e al meu. Nu-ți permit să mă plătești 2 lei când eu îți aduc ție 10.000 de lei, ca să ne înțelegem. Da. E din nou și aici moment de atitudine. Fii realist pe ce ai de spus. Nu spune lucrurile să pară că singurul lucru pe care ți-l dorești este banul. Pentru că tu nu te caracterizează să fii doar mă duc la muncă și fac lucrurile și tu îmi dai un salariu și atâta tot. Nu, pentru că tu din tine iese toată acea abundență de toate. Tu împarți din
ceea ce știi să faci mai bine, nu ești zgârcit, tu dai celorlalți, îți înveți colegii de muncă, probabil, poate faci mai mult decât ar trebui să faci. Sunt anumite aspecte pe care tu trebuie să-l faci pe celălalt să le vadă la tine, da? Așadar, atenție la această imagine, mi lasă impresia, chiar dacă aici avem un cavaler de monede și știm ce înseamnă cavalerul de monede, înseamnă perseverență, înseamnă realism, înseamnă acțiune lentă, încet, încet îmi fac eu strategia, da, și așa mai departe. Dar aici avem imaginea diavolului, da? Sau un fel de ispită, de pe umărul drept, așa, cineva la ureche îți promite ceva. Aici avem în mâna acestui personaj, sunt niște monede cu care încearcă să te tenteze. Poate că aici, dacă ajungem la un pact, dacă tu iei atitudine și vorbești cu șeful tău și îi spui tot ce am zis mai devreme, poate îți va gâdila un pic orgoliul și îți va promite că pe viitor nu știu ce și nu știu cum. E posibil. Fiind imaginea diavolului, îmi vine să spun că e posibil să fie doar o iluzie sau să îți spună niște lucruri care pe tine adică să te îmbărlige cumva de moment. Da? Atenție la acest aspect. Am simțit mesajul ăsta. Îți dă cu o mână, îți dă o monedă reală și îți ia cu cealaltă mână. Da? E ca și cum o promisiune de care nu se va ține această persoană. Forța. Rămâi pe poziție. Tu fii fix așa cum ești. Pași de bute și 3 de spade. Atenție la impuls. Încearcă să-ți controlezi impulsul, pentru că aici e posibil, dacă nu reușim să ne ținem în frâu acel impuls, se va termina într-un mod nu neapărat tragic, dar aici cineva se va simți trădat. Ori tu vei fi înjunghiat pe la spate, ai 3 spade în spatele acestei persoane înfipte, ori tu vei fi cel care, din impuls, dacă nu-l ții în frâu, vei fi cel care vei trăda această persoană și apoi te vei îndepărta. Avem aici, se vede cum pleci de acolo. Da? Ori te vei simți trădat și în urma trădării pe care o simți pentru că te-ai simțit aici păcălit, că cu o mână ți-a dat și cu 10 ți-a luat, atitudinea ta este una în care zici gata, așa nu se mai poate și vei fi cel care vei trânti ușa după tine sau cel puțin îl vei lăsa această firmă cu curul în stradă, cum ar veni, vei pleca. Turnul. O lună în care e nevoie să se vadă anumite aspecte, e momentul să se reveleze un adevăr, e momentul să se ia o decizie. Ori la bal, ori la spital aici. E vorba despre asta. Eu insist să spun, nu lua o decizie din impuls. Da? Te poți simți provocat, atenție. Această persoană este foarte inteligentă, că e șeful tău și așa mai departe. E foarte inteligentă și se poate îți spune anumite lucruri care te vor lovi sub centură, îmi vine să zic. Aici cu cartea Forța nu-ți lăsa orgoliul să ia atitudine. Pentru că din orgoliu de multe ori greșim. Și consecințele pot fi și ale noastre. Le vom vedea după aia. De aia turnul
aduce energie de iluminare. E momentul să vezi anumite... E momentul să vezi când se aprinde focul în tine. De-aia spun, impulsul, mare grijă la el pentru că există consecințe. Ori tu le vei provoca, ori vor fi provocate de celălalt în urma acestei pierderi a controlului, da? Nu-ți pierde controlul, îmi vine să spun. Indiferent ce-ți spune, tu menține-te lucid, menține-te cu adevărul tău, menține-te pe poziția în care să-l trezești pe celălalt să vadă cât de multe lucruri faci tu, da? În acea firmă și pentru acea firmă, cât de multe dai tot ce mai bun în tine pentru binele firmei și nu ești apreciat. Asta trebuie să insiști, să îl faci pe celălalt să vadă. Dacă n-ai cu cine și n-ai cu cine, dragii mei, nu altceva nu vă rămâne decât să plecați. Nu aveți altceva ce să mai rezolvați. Dar acum, povestea e care e. Eu nu pot să zic nici fă aia, nici fă cealaltă. Avem artistul. Am mai și la o zodie acest mesaj, foarte interesant. Artistul, mesajul ce așa: dedicându-te la activități artistice sau dedicându-te activităților artistice, va fi benefic pentru cariera ta și pentru oricare altă arie din viața ta. Tu ești un artist, tu ești foarte bun în ceea ce faci, tu știi la ce ești bun. Artist nu înseamnă neapărat că trebuie să faci artă sau să intri în lumea artelor, nu. Artist este acela care uite câte resurse are în el și cât de multe poate să construiască, pentru că deține foarte multă, e binecuvântat cu arta productivității, să zicem așa, da? Tu știi la ce ești bun. Pune mâna și fă lucruri, dedică-te acestor activități manuale într-un mod foarte, foarte mie vine să spun strateg, nu știu de ce îmi vine să spun asta, mă uit și văd și regele ăsta de spade și în momentul în care creăm ceva, pentru că artistul creează, întotdeauna creează ceva cu mâinile lui, în momentul în care creăm ceva, știm câtă culoare trebuie să punem într-un punct anume, câtă culoare trebuie să punem în alt punct. Sunt metafore care trebuie să înțelese în stilul în care când tu intri într-o firmă, ca să ne înțelegem, intri într-o firmă și dai așa, uite, tot, Doamne, tot dau tot din mine pentru firma aia, ca să vadă cât sunt eu de bun. Când ai dat tot ce ai avut mai bun în tine, de la început, și ai ajuns să vezi că nu a meritat, probabil, niciun efort de al tău, artistul despre care vorbeam este că n-am cum să mai fiu la fel de generos cu tine, atâta timp cât tu nu ești generos cu mine. Dacă se face lumină și se spun niște adevăruri, trebuie spuse niște adevăruri care să conștientizeze și să te facă să-ți recuperezi puterea și să spui, ok, eu am dat tot ce am avut mai bun în mine pentru firma ta. Tu m-ai plătit pe mine 2 lei, nu m-ai apreciat, habar n-am. Nu plec ca să fac rău nici ție, nici mie. Dar condițiile vor fi altele de acum înainte. Să știi, aici controlul tot tu l-ai. Sau ar trebui să-l ai. Să știi că de acum înainte
ceea ce voi primi, aia voi da. Primesc 4 lei, 4 lei, de 4 lei muncesc. Despre asta e vorba. Nu vii să-mi faci promisiuni la ureche, ci eu vreau să văd fapte, nu vorbe, da? Pactul pe care ți-l ofer, ăsta e cu judecata. Ce e corect, e corect. Adevărul meu este ăsta care este și basta. Nu mai am altceva de zis, da? Controlând fiecare cuvânt pe care îl spui, ca celălalt să se trezească, să zică, wow, stai puțin, băi, că pierd pe ăsta. Ce fac dacă îl pierd, de exemplu? Că e persoana cea mai productivă din această firmă. Da, poate vă așteptați aici să vă zic că, dragii mei, o să fie o lună plină de bani și așa, nu, uite, povestea este care este. Așadar, nu mai am altceva pe această arie a vieții voastre. Hai să vedem. Trecem la sănătate. Din punct de vedere al sănătății vreau să țineți cont de un aspect. Nu voi mai da informații care să vă producă, nu știu, să vă sperie într-un fel sau altul. Am primit anumite mesaje luna trecută, când am făcut această etalare, în care am fost sfătuită și am înțeles că are dreptate lumea, care spune că se sperie cu anumite mesaje pe care le transmit din punct de vedere al sănătății. Așadar, începând de acum, vom face un mic tablou în ceea ce privește sănătatea, dar nu vom mai da detalii de, Doamne ferește, accidente, rupturi de oase sau altele, da? Bun, vom scoate toate cărțile dintr-o dată, pe toată dată vreau să le scot ca să le vedem și apoi mă voi lăsa inspirată de ceea ce îmi transmite întreaga combinație, da? 6 de cupe, 4 de monede, 6 de spade, 3 de cupe, 4 de cupe, foarte multe cupe aici, 8 de spade, cupe și spade, pași de bâte, 10 de monede și îndrăgostiții. La capătul cărților avem Marea Preoteasă. Ești foarte privat și foarte ascuns în ceea ce privește sănătatea ta. Nu știu dacă tu deții anumite informații despre un anume dezechilibru sau problemă de sănătate pe care o ai și pe care nu o spui nimănui. Păstrezi pentru tine acest secret care se numește sănătate. Ai ceva vreme de când nu ești tocmai ok. Poate unii dintre voi ați trecut printr-o perioadă foarte stresantă. Nu are importanță că e vorba despre stres la locul de muncă sau dacă este vorba despre un alt tip de stres. Ideea este că o perioadă foarte stresantă din viața ta, turbulentă, agitată, sunt probabil 6 luni de zile pentru unii dintre voi în care s-a instalat acest dezechilibru din punct de vedere al sănătății. Te văd într-un fel sau altul încercând să ajungi singur să te repui pe picioare. Dar e vorba despre tu încerci să înțelegi, domne, ce mi s-a întâmplat, de unde îmi vine nu știu ce durere, cum fac să ajung la liman. Dar tu încerci să înțelegi din punct de vedere mental și nu poți să înțelegi o boală până când tu nu simți acel dezechilibru în tine. Fii mai atent la ceea ce îți transmite corpul tău. N-aș spune că există o problemă gravă de sănătate. Ceea ce tu ascunzi aici, mie vine să spun că este acea oboseală, acea extenuare mentală, acea extenuare trupească, acel dezechilibru emoțional. Tu ascunzi sub o față senină, ascunzi un dezechilibru
Poate fi emoțional, pentru că avem prea multe cupe aici. Și e de mult acest aspect. N-aș spune neapărat, da, poate fi pentru unii dintre voi o depresie pe care o ascundeți. Faceți așa fața senină și zâmbiți în fața tuturor, dar voi sunteți într-o totală capcană în gheara depresiei. Deschide-te și vorbește despre ce se întâmplă înăuntrul tău. Vorbește cu familia ta. Lasă-te, dă-ți voie să te descarci din punct de vedere emoțional. Multe dintre problemele cu care vii din trecut sunt emoționale. Poate că ți-e greu să recunoști. Poate tu zici, nu, domne, că eu n-am nimic, nu ascund nimic, nu. Mai caută-te puțin. N-aș spune că aici ne vorbește despre să mergi la psiholog. Nu. Este probabil un soi de terapie care ar putea, e o latură a spiritualității care ar putea să te ajute într-un fel sau altul. Poate fi și religia, de ce nu pentru alții dintre voi? Da. Să alegi calea, o cale spirituală sau religioasă ca să poți să te echilibrezi din nou. Pentru unii dintre voi e vorba despre o furie pe care o aveți față de o persoană de gen feminin. Această furie pe care ai avut-o pe această persoană, în care n-ai putut să o descarci, e ca un fel de implozie în care tu ai făcut. Tu ai intrat în depresie pentru că n-ai reușit să te descarci pe cine trebuia. Nu știu pentru cine sunt mesajele astea. Lasă-te un copil aici sau o persoană mai tânără. Nu neapărat să fie copilul tău, poate fi o persoană care te inspiră, o persoană care poate fi din familia ta, poate fi un prieten, poate fi un coleg de muncă cu care te înțelegi foarte bine, habar n-am, o persoană care probabil a avut, da, ți-a povestit sau îți va povesti aceleași, ceva foarte asemănător cu povestea prin care tu ai trecut. Și această persoană a făcut față cu brio acelei situații și te poate inspira, te poate ajuta cu sfaturi, îți poate arăta două maniere în care tu să ieși din această buclă în care nu vezi liniștea și pacea, nu vezi limanul, nu vezi ieșirea. Da. Alege să cauți persoane care, într-adevăr, au trăit ceva asemănător. Ascultă și învață de la acele persoane, pentru că poți să depășești această zonă periculoasă a depresiei. Poți să o depășești. Dar nu mai încerca să ascunzi. Vorbește cu lumea de încredere, ca să ne înțelegem, da? Vorbește cu prietenii tăi. Vorbește cu copiii tăi dacă ai copii. Plângi pe umărul lor. Nu trebuie să fie, știu și eu, rușine sau... Na. Vizualizează un corp și o minte sănătoasă, ne spune acest card. Da, nu putem să vizualizăm degeaba, dragii mei, dacă noi suntem fixați într-o poveste dureroasă. Nu. Deci aici, exclus să vizualizezi fără să faci nimic. Nu funcționează. Vizualizează-te ca fiind o persoană complet sănătoasă pe dinăuntru și pe din afară. Fă ceva, spune în continuare, care să te ajute să ajungi la acest
stadiu. Obiectivul tău este să faci tot ceea ce stă în puterea ta pentru a fi cât mai sănătos posibil. Dragii mei, eu insist să spun să mergeți, să căutați acea persoană apropiată vouă sau de sufletul vostru cel puțin, care să vă ajute să vă dea acele două căi despre care vorbeam, să vă ajute să ieșiți din această gheară a depresiei. Nu pot să spun altceva. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ceau!